Ai luat-o? Hai că te filmez. O, ce frumoasă e. Bravo, bă, grasule. Ia vină cu că exact acum când filmam. Uitați-l pe porci acum, a prins el o ștucă de 2 kg. 2 kg are aia. Bravo, bă, umflatule. De unde ai luat-o, Dane? Mi-a luat locul ea, bă, mai și. Bravo, bă, porci. Hă? Hai de-n larg? Dane? De-n larg? De mai... Aha.